Gol! Păi da. Florin la balon! Zâmbește la camera, Andrei! Hai, Sondel! Am făcut de cacao pe YouTube. Mai repede că mai am 9% baterie. Sergiu, vezi că o opresc, că rămân fără baterie. Gol. Rămân fără baterie. Pe s-o dat. Mi se oprește și camera, că n-am multă memorie.